O să povestesc ce modificări am făcut la setup-ul meu de gaming. De gaming e mult spus, dar nu. Laptopul e de gaming, așa că o să zic setup de gaming. Scule adevărate pentru dat găuri în pereți. Am început cu sistemul. Eu am luat niște măsurători, am măsurat boxele în lungime și înălțime ca să le putem găuri, să le putem prinde în colțuri. Am măsurat lungimea, lățimea și înălțimea camerei, să putem cumpăra cabluri și paturi de cabluri. Am dat găuri în fiecare boxă, după am prins boxele în fiecare gaură și cablurile le-am pus în paturile de cablu. Partea asta a făcut-o mai mult rare și el a venit cu ideea asta. A fost milă de mine când a văzut ce setup am și a zis, bă, hai să-ți fac eu ca lumea. Și a zis, bă, bine, hai să-l facem. Parcă vezi că pică toate boxele, Da. dau play la o piesă, direct pică toate. Să spigi așa într-o zi o boxă, buf, puță. După ce am pus sistemul, am hotărât că, bă, hai să mutăm și setup-ul, să-ți mutăm setup-ul de la birou vechi la birou nou. A trebuit să mutăm TV-ul și TV-ul l-am prins cu un suport de TV. Nu e foarte complicată ideea. În rest a rămas partea de cable management, la care nu mă pricep absolut deloc. Setup-ul meu vechi avea toate cablurile puse grămadă, mi se băligau picioarele în ele, nu puteam să aspir de ele și așa a fost mult timp. S-a ocupat și de partea asta tot rare și toate cablurile sunt în spate la biroul ăsta. E foarte plăcut să nu mi îmbălig picioarele în cabluri sau să pot să aspir de cablu. Arată și foarte estetic, înainte arăta foarte urât să fie cabluri peste tot. Cam astea sunt modificări. Așa arată, mie îmi place foarte mult, asta e părerea mea. Singura chestie e boxa asta pe care am uitat complet. Aveam un plan să punem TV-ul un pic mai sus și boxa să vină undeva pe aici. Am uitat de chestia asta și deja prinsesem TV-ul. Oricum se aude mult mai bine acum. Tot sunetul bate către centru, adică aici unde stau eu la birou și un sunet mult mai calitativ, îmi place mult, cu tubul de bas sub birou. Cam asta e tot, astea sunt modificările, mie îmi place foarte mult și sunt curios și de voi ce părere aveți, cum vi se pare nou setup sau dacă nu știați pe la vechi, cum vi se pare setup-ul meu acum. Mie îmi place mult și să lăsați o părere, sunt curios.